Bună toată lumea, nu se da ușor să facem un video când nu știu, o să ne uităm pe shop și o să facem niște chestii. Mi-e puțin frică, pentru că sunt dezorientat să iau o super rară sau un mega box sau să iau un skin din ăsta să mă lau la prieteni, nu știu ce să fac. Sunt foarte dezorientat. Nu știu, cred că o să fac ceva cu ochii închiși. Mi-e puțin frică ce-i drept. Dar o să facem, nu știu exact cum o să facem, adică ce să aleg. Acest frumos skin pe bull, care sigur o să fiu de invidiat. Sau asta că e fain. Nu știu să iau super rar asta, mi-e puțin frică. Înainte să o luăm, vreau să luăm. Jucăm un meci de Brawl Stars. Cu, nu știu, ce să fie cu Shelly la solo showdown. O să jucăm. Deci o să fie foarte fain. Știu că o să vide o carte. Nu știu să-i fac și screenshot. Ok. Faceți o Shelly ca mine. Mai bine nu mă bat cu ea. Că, na. De fapt m-aș putea bate, dar nu mă bat. Cât de multe din astea sunt. De ce să nu mă duc să le iau eu? De ce să nu o bat pe Rosa? Când mă supără. Am bătut-o. Mă duc pe Jessie. Pe Jessica mea. M-am dus pe Jessica mea. Acum sunt la show. Acum mai am decât unul. Mă simt oricum bine. Că o să-mi pice o carte nouă. Oare nu știu ce o să-mi pice. Mă duc pe Jackie. Ia o să mă facă, că Jackie e invincibil. Dar totuși am făcut-o. Acum facem totul. Că ne-am lungit cam prea mult. Prea mult ne-am lungit. Și acum facem ce am vrut noi să facem. Asta am făcut-o să ne mai lungim așa puțin. O să dau un 3, 2, 1 și... Este în pică Carl! Nu mai am niciun gem, nașpa. Fac screenshot și gata. Foarte fain, acum l-am pe Carl. Deci nu mi-a picat, deci am fost... A fost foarte ciudat că nu mi-a picat încă Carl și acum să jucăm un meci cu el. Că e interesant Carl. Carl, nu știu, mi-a plăcut mie Carl. Dar o să mă duc pe Jessie, pe Jessica noastră. Frumoasă. Ne ducem pe Jessica. Nu e cine știe ce brawler o să mă pierd lucru, nu e mare lucru. Mă jucăm o dată. Cum la Play Again. O să mai jucăm o dată cu Carl. Cu Carl o să jucăm. Abia l-am luat pe Carl, ce totul bine. Are un atac bunicel, să-i spun. Termin meciul și închei videoul. Că n-aș vrea să un video lung. Ok? Acum, de exemplu, cine avem de să ne luptăm. Mi-a picat în sfârșit Carl. Ce bine. Nu știu nici măcar cu cine am de a face. Asta-i, că nu știu cu cine am de a face. Deci nu știu cine e. Deci nu e, nu știu, nu e nimeni. Așa mi se pare. Deci nu știu cine. Nu știu cine. Acum pa toată lumea, cam atât a fost cu acest episod, că chiar nu-l găsesc.